viață, pansănătate, mântuirile sale și iertare păcatele lui Dumnezeu. Adunați la această sărbătoare pentru ca să se intre toată greșeala de voi și afară de voi. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Ne rugăm pentru ca să păzească un locaș acesta, satul acesta, toate orașele și satele, de putemă, de potop, de fal, de foc, de sabie, de vinicioare, de alte neamuri între noi, de război și între noi, pentru că milostiv blând și le este sănătător să fii bunul și viitor, Doamne, Dumnezeul nostru. Și să ne izbăvească pe Dumnezeu tot de milostivirea sa, cea deaptă, care este asupra noastră, să ne miluiască pe noi. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Auză-ne pe noi, Dumnezeu, Mântuitorul nostru, nădejde tuturor dromajilor, pământ și cei ce sunt pe mare de par și fii milostiv pentru păcatele noastre, miliște pe noi, că milostiv și viitor, Doamne, zi, zi, slavă, să înălțăm, cum pe orice fă de începută, prin prea Sfântul, bun de viață, făcătorul tău, Duh, acum și prea și vece, vecilor! Hristos a înviat din morți cu moartea pe moarte călcând. Și celor de mormători viață dăruindu-ne. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, pentru numele Domnului prea cucernice, Părinte, binecuvintează. Cel ce a înviat din morți, Hristos, sale putere cinstit de viață făcătoare cruci, cu rugăciune cinstiților de proroc, cinstiților apostoli, cu ale cuvioșii Dumnezeu cu tot părinților noștri, pentru a tuturor sfinților, să ne miliați să mântuiesc pe noi, ca un bun și viitor de oameni. Domnului să ne rugăm! Doamne, Doamne Dumnezeul nostru, Cel ce cu puterea Ta ai zidit pe om, din care ai bine întemeiat neamul omenesc și cu înțelepciunea Ta o cărmâiești pe popoarele de ridică, ridicând din...